Toată lumea șarap. Salutare tot. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un video informativ. Videoul informativ cu aniversarea de 69 de episoade. Voi face așa ceva. Am aici câteva numere de telefon, le puteți vedea. Așa, să... L-am oprit oricum. L-am închis. Așa. Numerele de telefon le folosesc eu ca să sun și voi face puține farse la telefon, dar asta cu aniversarea numărul cu aniversarea. Ia uite așa. Da, bă. Alo? Știți? Și mai multe detalii nu vă dau. Pot să vă spun doar că am uitat ce vreau să zic. Pot să vă spun doar că va fi cu aniversarea 69 de episoade și voi da telefonul pe difuzor și sper să vă placă episodul și ne vedem data viitoare. Acest video informativ se va încheia în 3, 2